Cuvântul lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi. Deschidem ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale. Psalmul 119 cu 18. Cheia studierii Sfintei Scripturi este perseverența să o faci zilnic, sistematic și într-o atitudine de rugăciune. Psalmistul s-a rugat: deschidem ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale, iar când Dumnezeu îți deschide ochii, cel puțin următoarele 3 lucruri se întâmplă. 1. Dumnezeu îți va descoperi adevărul despre sine însuși, vei descoperi natura sa, opiniile sale și valorile sale, și dacă ai crescut cu un părinte abuziv sau absent, vei descoperi că Tatăl tău ceresc este complet diferit și plin de dragoste. 2. Dumnezeu îți va descoperi adevărul despre ceilalți. Vei începe să înțelegi și să apreciezi locul pe care ei îl ocupă în viața ta. Vei învăța totodată să le recunoști și să le anticipezi nevoile și rolul pe care Dumnezeu dorește să-l ai în a-i ajuta. De ce? Pentru că atunci când Dumnezeu te binecuvintează, El o face întotdeauna, ca să te facă o binecuvântare pentru ceilalți. Vezi, Geneza 12, 1 cu 2. 3. Dumnezeu îți va descoperi adevărul despre tine însuți. Vei începe să înțelegi și să apreciezi cât de important ești pentru El. Da, îți va scoate la lumină problemele și defectele, dar va face mai mult decât atât. El îți va arăta calitățile pe care le vede în tine și planurile pe care are pentru tine. Vezi, Ieremia 29 cu 11. Așadar, puneți timp deoparte în fiecare zi pentru a studia Biblia și petrece o parte din acest timp pur și simplu citind, fără a încerca să sapi adânc după concepte teologice complexe. Citește și absorbea ce are Dumnezeu de spus și îngăduie Duhului Sfânt să vorbească inimii tale. Și încă un gând. Tu deja știi că Biblia este singura carte pe care a scris-o Dumnezeu vreodată, iar într-o zi te vei înfățișa înaintea autorului. Oare nu ți-ar plăcea să îi poți spune în acea zi că i-ai citit și i-ai studiat cartea? Gândește-te azi la acest lucru.